Așa cum v-am promis de la început, când au coborât cei ce au împlinit 50 de ani de căsătorie, că le voi face o surpriză. Marea majoritate dintre dumneavoastră, sau chiar toți, ați primit un pahar cu șampanie, voi coborâ jos de pe scenă, voi da noroc cu dumneavoastră și invit în scenă o doamnă care m-am întâlnit cu ea în un altă parte decât la un hotel în București, la Hotelul Grand în București, la sala cu mese, acolo unde ne-am cunoscut în urmă cu mai mulți ani. Ca un bun cunoscător, zic eu, și am o bună ținere de minte, i-am notat numărul de telefon și după câțiva ani am sunat-o. Doamnă, vă amintiți de mine? Dumnezeu i-a spus da. Nu este nimeni decât doamna Veta Biriș, interpreta noastră de o categorie națională, o vedetă națională, personal o îndrăgesc, personal o iubesc, părintește. Bună seara și bine v-am găsit, dragilor! Să știți, domnul primar, că vă invidiez, să știți că eu cu trăier toată țara asta și n-am întâlnit un primar cu atâtea activități care se desfășoară pe raza comunei, cum am întâlnit aici. Mulțumesc! Nu pot decât să vă felicit, dar am totuși o părere de rău că și eu am făcut 50 de ani de căsnicie luna asta și nu mi-a dat nimeni nicio diplomă. Da, dar mai e ceva până la 31 decembrie. Poate primarul îl lăsați că-l sune luni dimineață. Dacă nu are buget, vă-l ajutăm noi. Și vreau să vă mai spun că tot în această lună am făcut 50 de ani de cântec. Așa că haideți felicitări, să cântăm. Doamne. Mulțumesc! Stați numai un pic, vreau să... M-aș fi bucurat să fiu și eu pe scenă aici cu funcții preoți. Să... Cânt un cântec religios, pentru că suntem în postul Sfântă Măriei Mici și dacă aveți răbdare, am să vă cânt două strofe într-un cântec religios. O măicuță sfântă, te rugăm fierbinte, să ne asculți de-a pururi marea rugăminte. Noi suntem fii lacrimilor tale. Unde, Doamne, unde, Doamne, se apuc? N-am la cine, n-am la cine să mă duc. Numai ție, numai ție, Domnul meu, pot să spune că cazul greu. Vă mulțumesc, ați ascultat. Haideți să cântăm și să jucăm câteva cântece și jocuri de acolo, de la noi, Alba Iulia.
viață. Am inima băgată, la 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 la. Am cântat la bun și rău, la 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 la. Chiar și la dușmanii mei, la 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 la. Thank you.
la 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 la, că tot când sfără păreche și cântăm cântarea mea, când trece tinerețea, la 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 la. Eu tot joc și cânt într-una, la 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 la, că noi trăi câte lumea, ține titi tot așa, că oricum trece viața, ai la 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 la. Cântam pe arcușul tău, la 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 la, picușor cântecul.